21 septembrie, Ioan 20, la 19 la 21. În seara aceleași zile, cea dintâi a săptămânii, pe când ușile locului unde erau adunați ucenicii erau încuiate de frica iudeilor, a venit Isus, a stat în mijlocul lor și le-a zis: "Pace vouă!" Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și coasta sa. Ucenicii s-au bucurat când au văzut pe Domnul. Isus le-a zis din nou: "Pace vouă! Cum a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimit și eu pe voi. Pace vouă!" Domnul Iisus, după înviere, nu s-a arătat numai Mariei Magdalena, ci El s-a descoperit și ucenicilor Lui, care se găseau după uși încuiate, fiindcă inimile lor erau pline de frică. Deodată a stat în mijlocul lor și a salutat cu cuvintele: "Pace vouă!" Da, Isus, prin moartea sa, nu a făcut numai pace între Dumnezeu și noi, ci El vrea ca în mijlocul unei lumi în care există atâtea lucruri de care omul se teme, să ne dea pacea. Nu a rămas numai la acest prim salut, ci Domnul a repetat salutul păcii când s-au bucurat ucenicii Lui. Repetarea unui cuvânt îi dă acestuia o greutate deosebită și la ascultător se imprimă mai bine. Da, prezența Lui și salutul Său al păcii au mânghiat pe ucenici și le-a dat bucurie. Prințul păcii a venit între ei cu un dublu salut al păcii și prin aceasta lumea a arătat deodată altfel. Și nouă, Domnul vrea, în mijlocul unei lumi fără pace, tulburată, rece și întunecoasă, să ne dea pacea Lui. Pacea Lui să păzească inimile noastre și gândurile noastre în Hristos Iisus, așa cum o mărturisește Pavel la Filipeni 4:7. Cum arată azi inima ta? Arată ca un loc tulburat? Îi e frică, teamă și este deznădăjduită? Nu privi cu teamă în jurul tău, ci privește în sus la acela care a spus: "Iată că eu sunt cu voi toate zilele până la sfârșitul veacului." El este și azi cu tine dacă crezi în El, indiferent dacă îl simți sau nu. Dar dacă El este aici și tu crezi în El, atunci în sufletul tău se va produce o liniște și tu vei afla pacea. Este pacea pe care lumea nu o poate da și atitudinea Lui nu depinde de întâmplările schimbătoare din viața ta. În încercările și furtunile vieții, dacă îl întâlnești pe El, îți va demonstra puterea Lui. Pacea pe care ne-o dă Isus nu se află în situațiile vieții noastre, ci se află în El și El nu se schimbă. O cântare minunată spune: "Când am pacea Domnului în inimă", compusă de un om care la un accident de vapor și-a pierdut copiii, exprimă această pace. Ce scumpă este o asemenea pace care tocmai în ceasurile tragice ale vieții s-a descoperit.